Da. Frumos, mă, ce frumos și lui Dumnezeu îi place. Când vreodată vezi, mă, în țara așa ceva, mă, curat, disciplinar, nu contează țările. Contează că sunt pe altă planetă, eu nici mai cunosc ce planetă sunt. Păi la România te bagă la pușcărie pentru spargeri de magazine, îți dă 10 ani de pușcărie. Păi că la noi, în țări străine și în Europa, nu vezi tu pușcărie. Foarte rar să fie pușcăriași de aia în răiți. Foarte rar, foarte rar. Așa ceva n-am să mai văd în viața mea de când mama m-a născut. Aha. Unde dracu văd eu așa ceva, bă, dracu, România care e furată până la ultim. Păi când ăștia mari fură, nu-i mai bag la pușcărie, îi bagă pe aia care sparge un magazin să supraviețuiască și îi dă 10 ani de pușcărie la români. Băga mea și pula în statul lor român și nația lor, de jegurile dracu, de panoramele dracu, că de-aia s-a înrăutățit țara din cauza prea multor corupții și abuzuri și corupții la ordinea zilei în țară la noi. Aha, băga mea și pula în ea de țară.